Am avut un proiect din banii europeni, transparența bugetară în satul Măgdăcești. Și am lucrat vreo 7 luni la proiectul dat. Și adică am făcut puțin transparență, am început a face la oameni cunoștință cum se cheltuie banii din buget. Și chestia asta probabil i-am furiat foarte tare și asta, adică probabil la el nu a fost numai de la ședința dată, ei aveau din urmă și de aceea și el n-a mai rezistat și m-a atacat cu pumnii deja. Din 19 a fost ședința Consiliului Local, la care am participat ca consilier. Și după finisarea ședinței am ieșit prima din ședință, mă grăbeam acasă, că era copilul singur și domnul Victor Cojocaru, soțul primăriței, s-a luat din urma mea pe scări și a început să mă înjure cu cuvinte indecente, foarte murdare cuvinte, îmi spunea. Și m-am oprit afară în fața primăriei și am zis, domnule, nu aveți niciun drept să-mi spuneți cu așa cuvinte murdare să mă numiți, chiar nu aveți niciun drept. Și Dumnezeu, las că știu pe tine și a început cu... Și pe alături treceau niște femei. Și eu zic, scoteți-vă masca să vă audă și satul, cum mă numiți pe mine, cât de frumos vorbiți ca consilier raionar. Și el atunci s-a îndrăjit și m-a lovit cu 2 pumni așa sănătoși pe partea dreaptă de cap. Și atunci eu început să strâng, am început să cer ajutor. Am văzut că este lume pe drum care mergeam spre piață și am început să cer ajutor și au auzit și consilieri când am cerut eu ajutor. După asta au ieșit toți consilierii și s-a început disputele mai aprinse și am sunat la poliție, la 112. Am chemat poliția și dumnealor m-au întrebat dacă avem nevoie de salvare, zic că cred că o să fie nevoie de salvare. Și am așteptat poliția 2 ore, Cojocaru probabil, eu nu am încredere nici în poliția noastră, nici în domnul Cojocaru, au venit timp de noi am făcut 3 sunete, peste 2 ore au venit poliția, peste o oră au venit ambulanța. După aceea am mers la medicina legală, seara ne-am dus acolo, nu era nimeni, la medicina legală am venit înapoi și m-am dus a 2 dimineața și deja am finisat cu medicina legală. Dar acasă am mai depistat că mi-a fost deșurubată roata de la mașină din partea dreaptă. Roata se ținea doar într-un singur bolt. Vecinul a depistat că roata mea mai era scadă. Și adică, iarăși, mi-am dat seama că viața mea e pusă în pericol, fiindcă soțul meu e în diasporă, eu totdeauna sunt cu fetița acasă numai. Și fetița permanent e cu mine în mașină, adică vă închipuiți ce se putea întâmpla. Și am raportat la poliție și despre cazul dat, că mi-a fost deșurubată roata din partea dreaptă de la pasager. Și domnul polițist zice că nu putem să verificăm că și dată și incisiv a fost deșurubată roata, dar zici că eu cumva am să-i anunț pe dumnealor dacă au făcut chestia asta, adică într-un fel să nu mai facă, dar eu mă sunt amenințată. Dacă eu mă porneam la drum, vă închipui ce se întâmpla. Dacă eu făceam accidentul acela, mă întorceam, cum au deșurubat și era și copilul permanent, fetița e cu mine în mașină. Eu unde plec, mă duc cu fetița. Vă închipui să nu mă duce, dar putem să mai iau pe cineva cu mine. Dacă eu mergeam pe o trasă aglomerată, mă duceam la Chișinău, că des merg la Chișinău și vă închipuiți că nu mă duceam eu singur cu fetița. Putea să fiu și singur, dar mai luam pe cineva cu mine, pe lumea cealaltă. Fiindcă nu era glumă. Multe nu vă pot povesti, fiindcă dumnealor nu vor să-mi fac cunoștință cu nimic. Chiar nici medicina, copia medico-legală nu mi s-a dat. Zice că nu am voie să o au, mi-a arătat-o numai așa de departe, mi-a citit-o domnul polițist, o citit încheiere de la capăt, de pe 2 pagini întors și mi-a citit-o și zice că semnați-vă că ați făcut cunoștință cu ea. Și adică n-am știut și eu... Ați semnat fără ca să... Da, eu n-am luat, nu mi-a dat voie să o iau în mână. Fără ca să o citiți, ați semnat că ați făcut cunoștință cu actul de expertiză medico-legală? Da, el mi-a citit numai de la urmă că zice că în medicina legală nu a depistat leziuni grave pe față la mine. Ceva de genul ăsta, el de la urmă citit. Atât doar, atât, da? Da, și el zice că... V-ați citit o concluzie și ați semnat că ați făcut cunoștință cu întregul act de expertiză medico-legală. Am semnat, fiindcă dumnealor zice că semnați-vă că eu v-am făcut cunoștință cu încheierea
la medicul legal. Adică din necunoștință de cauză. Ați mai primit anterior amenințări din partea familiei Edilului? Da, din sat? chiar avem și video la ședințele, primele ședințe din 2019-2020, unde doamna primar spune că o să ridice satul să mă dea afară din sat, fiindcă prea îmi bagă nasul pe unde nu-mi trebuie, că eu verbal, adică, nu știu, avem video unde... Au mai fost amenințări adică, verbale, cu insulte? Cu insulte, da, asta e la ordine zi la doamna primar. Proasto, nu știe citi, dar și nimeni ne pregătit, dacă punem întrebări la Consiliu, ce-s cu banii ăștia, ce-s cu banii de protocol, ce-s cu școala de artă, ce cu Casa de Cultură care la noi există, noi punem 1 milion și ceva în tătanul la o clădire care nu există, nu e la noi în sat așa ceva. Și atunci spune, că tu ai venit, că nu mai ai probleme ne faci în satul ăsta, că nu faci, n-aduci niciun proiect omenesc, ți-ai luat un proiect și ne scoți gunoi din casă. Sunt multe semne de întrebare la buget, anume la buget sunt foarte multe semne de întrebare, că se vede cu ochiul liber unde se spală bani, adică se spală bani